Omul de aici e foarte norocos, iar acesta e doar începutul, pentru că am găsit cei mai norocoși oameni din lume. Înainte de asta, like, subscribe și activează clopoțelul. Cum ar fi, de exemplu, videoclipul ăsta? What? Cred că tipul ăsta o să aibă foarte mulți bani. Piatra aia cred că valorează extrem de mult. Aruncată la micapa și a aterizat fix pe ventilator. Wow! Ok, piatra asta. 1, 2, 3, 4. Nici măcar n-am mai putut să le număr. Chestia asta n-are cum să fie adevărată. Ori asta, ori omul ăla e foarte norocos. Bro, uitați-vă la camionul ăla. Cum a rămas blocat pe două roți? What? Bro, cea mai impresionantă parte e că încă stă așa. Și nu gen s-a pus înapoi. Help? Scara aia s-a gândit că vrea să plece de acolo? Na. Și omul care filmează cred că e pe acoperiș. Și a rămas blocat acolo. 6-7. Bro, peste tot scrie 6-7. Bro, ăsta n-are cum să fie un moment norocos. Ok, bicicleta aia. What? Și a aterizat direct în coș. Nice, foarte nice. Omul care a făcut asta e incredibil. Ok, se urcă pe sfoara aia. Are foarte mult echilibru tipul ăla. Dar băiatul ăla mic din spate nu știu ce să zic de el. Wow, cum s-a rutit. Pentru o secundă chiar am crezut că o să pice. Ai o felie de pizza pe care o prins-o în pește? Bro, e primul pește pe care îl văd care mănâncă pizza. N-am mai văzut chestia asta până acum. Wow, cum a făcut battle flip cu conul ăla. Bro, de asta nu-ți vin bagajele pe banda aia la aeroport? Gen că se joacă oamenii ăștia cu conurile? Real vorbind. What? E un câine care are două culori? Alb și negru? Bine, două nou culori. Dar uitați-vă cât de perfect venea chetul cuiva nou să vină prea repede. Bro, să comanzi ceva și să pățești chestia asta. E foarte enervant. What? Ce e chestia aia? E undeva în apă, într-un lac? Bro, aia par să fie niște dinți. Dacă mă uit eu mai bine. Erau niște coarne. What? Și a văzut și un porumbel care n-are picior, la fel ca el. Care erau șansele să se întâmple asta? 1 in a million? Deci oamenii aia doi sunt nevăzători și au intrat unul în celălalt. Bro, plouă foarte tare acolo. S-a inundat tot. Coșul ăla de cumpărături. A intrat în celălalt. Care erau șansele? Ok, pedalează. 6-7. Restaurantul 6-7 aici. E wild. Cum să existe așa ceva? Când bebelușul tău are grijă de nota de plată. Bro, a luat bonul ăla de parcă vrea să plătească ea. Uitați-vă care card în mână. E pregătită să vină cu POS și să-l pună acolo. Na. What? Bro, nici dacă voia nu putea să facă asta. Cum a reușit? Ok, e scuba diverul ăla. Era o balenă. Băi, la milimetru a trecut de lângă el. Omul ăla chiar a avut foarte mult noroc. Bro, nu mai pot cu 6-7. Și comanda asta e 6-7. Aruncat petiu de carne. De 2 ori a nimerit farfuria aia. Băi, dar ce faci dacă pică pe jos? Ok, e bila aia neagră acolo. Cred că e blocată sau ceva. Ok, a dat valul ăla peste ea. What? S-a rupt roata aia? Asta voia să facă gen? Wow, pentru o secundă am crezut că o să pice. Ce investigează dău? Aia e mașina misterelor acolo. Pe lângă toate mașinile alea de poliție. Bro, s-a potrivit prea bine. Mamă, cum a sărit peste ăla. Bro, nu știu care dintre ăștia doi are mai mult skill. Ăla care s-a aruncat sau copilul care a trecut pe sub el. Ce ar trebui să fie ăsta? Popcorn? What? Și era un glonț înăuntru? Ok, un gunoi. Atunci sunt acolo. Băi, videoclipul ăsta e foarte drăguț. Ăla din spate îl trage gen. Ok, ăla e un pufulete. Wow, cât de mare era. Băi, omul ăsta chiar e foarte norocos. Bro, și real vorbim, pare mult Miami așa. Gen l-a înghețat în piscină. Wow, chestia asta a fost extrem de satisfying. Mamă, și cum au rămas bucățile de gheață prinse de ea. O pungă de cartofi. A scos un cartof. Pe al doilea. Era o piatră. Stai un pic. Cum era să pună la fierta aia și să vrea să o mănânce, gen? A must watch. Băiatul ăla la golf. Deci a dat mingea în lac. Și nu spune curge pe râu. Merge pe râu.
Wow! A, gen ăsta era trickshot-ul. Ok, pisica aia. Direct în cap i-a dat. Inventory full. Bro, cum a picat farfuria de acolo. What? Cum e posibilă chestia aia? Prăjitura aia arată foarte bine. Aia e o savarină gigant. Gen mie așa mi se pare. Sau ceva eclair. Legendary Tree Find. Wow, dita mai polonicu. Sau e o lingură mai degrabă. Chefilia de pizza în fața ușii. Cutia aia de pizza. Și stau papacalii ăștia doi și mănâncă. Bro, care erau șansele? Și să apuce cineva să filmeze. No way I found IRL loot. Blocul ăla cumva se mișca acolo? Sau n-am văzut eu bine? Ok, piscina asta. Mamă, cum s-a băgat pe Bro, nu mă așteptam deloc la asta. Enjoying the sea. Și direct 3 balene acolo lângă el. 4, 5, 6, 7 6, 7. Credeți că o să treacă peste râul ăla? Băi, cred că n-ar fi trebuit să se oprească acolo. Nu. Ce v-am zis? Dacă continua, nu ajunge așa. Are e un bagel. Bro, chestia nu venea tăiată în jumătate? Gen, cred că i-au pus 2. Tipul ăla nu știa cum se face. Am cerut 6 bucăți de nuggets. What? Și a pus direct blocul de nuggets acolo? Ce e chestia aia, mă? Ok, caruselul ăla. Și a picat... Mamă. Bro, gândiți-vă cât de tare s-o dat că i-au picat dinții din gură. Proteza. Ok, ăla e un stadion acolo. Mamă, și gândiți-vă cum este apartament. Era omul care filma. Bro, omul ăsta nu trebuie să ia niciodată bine la meci. Dar era puțin acoperit, dău. Mamă, și gândiți-vă cum este apartament. Bro, gândiți-vă cât de tare s-o dat că i-au picat dinții din gură. Proteza. Ok, ăla e un stadion acolo. Mamă, și gândiți-vă cum este apartament. Era omul care filma. Bro, omul ăsta nu trebuie să ia niciodată bine la meci. Dar era puțin acoperit, dău. Paperboy. Mamă, cum le aruncă. Bro, omul ăsta chiar are foarte mult skill. Ia vedeți. Cred că își face treaba și de 1.000.000 de ori mai repede. Ai o pizza congelată, nu? A aruncat-o direct în microunde? Wow. Ok. Tomberonul Louis Vuitton. De ce avea nevoie de așa ceva? Ai rezervat un hotel de $100 în Elveția și nu te aștepta la chestia asta? Ce view frumos e acolo. Mamă, merită toți banii, gen. Și nu-i chiar atât de mult pentru view-ul ăla. Gândiți-vă cum e să te trezești dimineața acolo. Pare că e un mouse, nu? Sau doar mie mi se pare? Like un Logitech din ăla. Pasărea aia. Vreau să știu cum a adresat-o să fac asta. I-a luat banii? Bro, cred că se ceva campionat, nu? Ok, a lovit-o. Cum a picat aia de acolo, gen? N-a atins-o deloc. I cannot make this up. Pe partea aia plouă și pe partea cealaltă nu plouă? E direct curcubeul acolo? Asta e vremea din UK, efectiv. Ok, gazonul ăla, ce a găsit acolo? Dar e ceva ghindă, nu? Ok, a dat-o tipei ălea. Mamă, seamănă cu ăla din Ice Age, cum îl chema? Scrieți-mi voi în comentarii dacă mai știți numele, că eu nu mi-am aduc aminte. Dar cu el seamănă. Ok, alea acolo. Mamă, ce flip a făcut cu ele. Riscat să se spargă gălbenușul. Și ia vezi că l-a întors și pe celălalt. Ok, ok. Ai un delfin acolo, un bazin. Cred că i-a aruncat mingea să se joace, nu? Wow. Mamă, ia vedeți că omul ăsta poate să scoată blingoul ăla de aur. Băi, dar mă întreb, oare e real, gen? Chiar e aur ăla? Sau dacă îl scoți, după aia îți dau aurul. Ai o bicicletă pe zăpadă? Și omul ăla n-are un picior? Bro, cum are echilibru, gen? Eu aș fi picat. Mă întreb de ce sunt farurile aprinse dimineața. Cred că e o sunat alarma la mașină, nu? De la pisică. What? S-a băgat pisica în mașină și gen le-a aprins. Ok, e drumul ăsta. Era o focă care stătea chill acolo. Cred că e ananas, nu? În conserva aia. Era porumb. Atât de puțin.
N-ai cum. I-a aruncat banana pe el? Asta e în Australia, cică. Cum stau porumbeii acolo, la depozit. Arată foarte drăguț. Gândiți-vă cum e să mergeți pe stradă să vedeți chestia asta. Cred că v-ar face ziua de 1000 de ori mai bună. Mamă, cum a pus frână omul ăsta. Bro, se duce mai ceva ca Sania mașina aia. Ok, joacă ăsta mic golf. Dar ce are acolo? Alea nu erau mici de golf? Și-a picat direct lângă aia. Wow. Prietenul meu aproape că a fost prins furișindu-se la film, dar cumva a scăpat. Gen a făcut poziția aia. Ai, acolo sus, acum îl văd. Prietenul meu aproape că a fost prins furișindu-se la film, dar cumva a scăpat. Gen a făcut poziția aia. Ai, acolo sus, acum îl văd. Ok, tipul ăsta lângă piscină. Nice. Bro, pentru o secundă chiar am crezut că o să cadă în ea. Una dintre cele mai bune apărări din istorie. Ok. Cum a salvat-o? Băi, la milimetru era să intre în poartă. Dar unde era portarul, gen, în mijlocul terenului? Mamă, tipul ăla cu parașuta. Băi, cum era să intre în ăia? A, și gen s-a oprit de crucea aia? Gen, crucea aia l-a salvat. Că dacă nu, cred că era un pic dus. Dacă mă întrebați pe mine. Tot timpul să verificați buzunarele hainelor din SH. A, gen, poate că au mai lăsat bani pe acolo. Cred că de aia mă gândesc, nu? Ăsta cred că e unul dintre cei mai mari pești pe care am văzut vreodată. Gândiți-vă doar cum a fost să-l prindă. Gen, cred că a fost la pescuit, nu? Dar arată foarte ciudat, cum are țepii aia pe coadă. Cred că o să mănânce foarte mult timp din el. E băiatul ăla. Cred că se joacă pe VR, nu? What? Aia a picat direct pe picior papucul. Fotbal american acolo. Haideți să vedem, a aruncat mingea. Și ce-a sărit, mă? Era un câine care a prins mingea aia sau ceva, pisică?